Azi încerc dieta lui Messi de 2300 de calorii și 200 de grame de proteină. Măcar o dată pe săptămână îmi dă ovozul pe afară. Sunt singurul, 2 ouă, ovăz și fructe de pădure. Fix asta mănânc și eu, doar că mai adaug și albuș pentru mai multă proteină. Omul meu e low-key dependent de proteină, noroc că folosește codul Nicolas MY și are 35% reducere la tot pe MyProtein. Altfel nu știu ce se făcea. Cartofi dulce, piept de curcan, legume mexicane și avocado. Și eu mănânc același lucru, doar că nu 100 de grame de avocado. Aș opta pentru 50 de grame. Sigur Ronaldo mănâncă 50 de grame. Another protein shake and one banana. I like protein and bananas. Somon, orez, legume. Ultima masă. Shake de proteină și măr. Și veșnica întrebare. Care vi se pare vouă mai bun? Ronaldo sau Messi? Caloriile totale pentru astăzi. Nota finală pentru această dietă 8,23 cu siguranță. Nu uita să te abonezi ca să vezi precum cine mănânc în clipul următor.